Național al Asistenților Sociali este de a crește numărul asistenților sociali și în special în mediul rural, acolo unde sunt comunități marginalizate și populație vulnerabilă. V-aș întreba, dumneavoastră ați povestit despre asistenții sociali și cred că despre tehnicianul în asistență socială, pentru că am vrea să numim asistent social doar pe cei care sunt înscriși în Colegiul Național al Asistenților Sociali, iar pe colegii care profesează în servicii sociale să-i numim tehnician în asistență socială. Ați început să ne spuneți, dar ce le-ați spune primarilor din comune care nu au încă angajați asistenți sociali? Pentru că, da, noi ne-am propus la nivel național să creștem numărul de asistenți sociali, dar avem nevoie și de sprijinul primarilor. Există o lege, așa cum ați spus dumneavoastră, dar, din păcate, foarte puțin primari au înființat serviciul public de asistență socială la nivel național. Ce le-ați spune acestor primari? Cum i-ați motiva și să ne dați și nouă așa sfaturi, ce să le spunem atunci când discutăm cu ei? Doamnă, eu nu pot să dau sfaturi colegilor mei decât din ceea ce facem noi. Avem colegi care sunt cu mult mai multe mandate decât mine primari, sunt buni profesioniști, sunt buni gospodari. Însă noi, de-a lungul anilor, vedem că asistența socială este domeniul unde vin oamenii cei mai afectați ai comunităților pe care noi le reprezentăm vremelnic. Au nevoie cel mai mult de sprijinul nostru. Și când un primar are înființat acest serviciu de asistență socială și a luat povara de pe umeri că trebuie să discute cu acești oameni, că trebuie să facă anchete, că trebuie să încerce să le rezolve problemele, ceea ce nu este deloc ușor. Și când tu ai un asistent social bine pregătit profesional, bine instruit și tot timpul are cunoștință de noutățile legislative care vin în domeniu și dumneavoastră cunoașteți că peste noapte se modifică legile, dumneavoastră știți foarte bine că munca unui asistent social, când este într-o echipă pluridisciplinară cu asistentul medical comunitar, care este asigurat de către Ministerul Sănătății de această dată, și doamna Onofrei, care a participat, Ligia Onofrei din partea Ministerului Sănătății, care a participat, ca și dumneavoastră, la lucrările adunării generale a Asociației Comunelor, ne-a și spus că direcțiile de sănătate publică pot angaja specialiști în domeniul acesta pe care să-i plătească, pentru că noi, aleșii locali, nu ne ferim de muncă, numai că ministerul ne dă nouă sarcina, rezolvă domeniul asistență socială, fără să ne dea resursa financiară. De aici teama colegilor primari, mai ales a celor noi, de a se înhăma să angajeze asistent social pe care să n-aibă cu ce să-l plătească, pe care n-are cum să ducă mai departe. Știți că sunt colegi de la primării de comune care au doar 7 angajați cu care trebuie să facă aceleași acte normative, acte administrative, ca și cel de la oraș, municipiu și chiar de la nivelul județului. Cum să facă? Că nu e timp fizic. Și atunci, de aceea, i-aș îndemna pe colegii primari să nu se teamă. Eu am fost împreună cu dumneavoastră, am reprezentat Asociația Comunelor la o întâlnire cu reprezentanții Ministerului Sănătății, a organizațiilor non-guvernamentale, a universităților de la nivelul județelor Iași, Oradea, Timiș. Deci eu am fost impresionată și de propunerile Ministerului Dezvoltării, acelea de a organiza învățământ de scurtă durată, învățământ la distanță pentru specialiștii în asistență socială care nu sunt calificați, nu au studii și dumneavoastră vreți să-i calificați ca ei să poată să rămână angajați în domeniul asistenței sociale, să se poată înscrie în Colegiul Național al Asistenților Sociali. Și acesta este un sprijin vital pentru noi, comunitățile locale, administrația publică locală, de a ne păstra oamenii. Și eu v-am dat un exemplu concret. Am un om extraordinar de bun, care pune mult suflet, dar nu are studii superioare și face asistență socială, poate că mai bine decât 10 tineri. Acum, ieșiți de pe băncile facultății, cu diploma în mână de licență, dar tânărul acela nu are nicio vină. El n-a făcut practică într-o comună ca să știe cu ce se confruntă.
Ori acest asistent social pe care comuna îl are, fără studii superioare, este bun să-i învețe pe toți ceilalți 10. Și uite așa, noi pregătim asistenți sociali îmbinând teoria pe care au studiat-o în universitate, în facultate, cu practica de aici, de la nivel de comună. Eu știu că unii vor spune, nu mai trăiesc eu până atunci, mie mi se termină mandatul. Nu are importanță, nu vorbim de mandatul meu de 4 ani, vorbim de continuitatea grijii pe care o are administrația publică locală și dumneavoastră, colegilor naționali de asistenți sociali, față de aceste categorii defavorizate. Asistentul acesta social este, dacă vreți, pentru mine o alifie pentru sufletul oamenilor aflați în suferință. Și mie nu-mi place să mint. Eu știu că n-am posibilitatea financiară să-i plătesc omului acela tratamentul, operația, sau știu eu de ce boală suferă. Însă numai faptul că mă duc lângă el și că îl îndrum și că mergem acolo, mergem dincolo, hai că vorbim noi, hai că vă ducem cu mașina primăriei, că există la nivelul comunei și această posibilitate, până la un specialist la Constanța. Păi omului acela îi dăm speranță, vede că cineva este empatic cu el. Acesta este rolul asistentului social. Este un domeniu cu multă implicare, nu doar profesional. Este o provocare continuă, solicitând multă dragoste, multă răbdare, dar în același timp și fermitate. Că dumneavoastră știți că se întâmplă să avem și oameni care vin la primărie numai că li se pare că îl doare o ureche și care are nevoie să ducă cu el la medicamentație. Noi avem și un centru socio-medical unde am făcut parteneriate de planificam oamenii la cumpăna, pentru că medicii nu doresc să vină la țară. Noi am vrut să avem specialiști într-un centru socio-medical. Am angajat doar neurologul, pe lângă cel care îmi trebuie mie pediatru, îmi trebuie reumatolog, diabetolog, aceia nu vin. Și atunci îi înscriem noi pe oamenii cu probleme în cadrul centrului și îi ducem la analize, îi ducem și la control, la medici în Constanța. Însă nu poți în tot timpul anului, când oamenii își doresc să aibă aceste planificări. Și atunci oare nu e mai bine să le avem noi acasă la noi? Tocmai de aceasta vreau să vă spun, colegii mei primari trebuie să aibă încredere că fac un lucru bun și îl fac și pentru ajutorul în munca dumnealor. Eu cel puțin le mulțumesc de fiecare dată colegilor de la asistență socială, pentru că sunt femei și vorbeam noi că sunt foarte puțini bărbați care să vină să lucreze în asistență socială. Și mai e ceva nou. Am văzut cum dumneavoastră, Colegiul Național al Asistenței Sociale, ați luat legătura cu reprezentanții UNICEF, ați venit în cadrul Asociației Comunelor din România, cu care ați încheiat un parteneriat, deci UNICEF-ul, Colegiul Național și Asociația Comunelor din România, și numai în anul 2023 veniți în sprijin pentru 800 de comunități, dar în anul 2024 aveți planificate 2000 de comune în sprijinul cărora să veniți dumneavoastră în domeniul asistenței sociale. Păi, Doamne, eu știu, vor fi oameni care vă spune, păi sigur, e an electoral, s-a trezit acum să vină, să-mi aducă mie și pe specialistul cu tare și cu tare. Nu are importanță. Eu ca primar știu la ce mă supun în momentul când vreau să reprezint comunitatea și să muncesc pentru oameni. Să spună orice, dar să pot să ajut oamenii. Tocmai de aceea vă felicit că dumneavoastră, Colegiul Național al Asistenților Sociali, ați înființat, ați luptat pentru acest parteneriat. Știu că este semnat aseară, urgent modificat, care să fie coroborat și cu legea 292, care era modificări care așteptau amendamente și din partea noastră a Asociației Comunelor din România. Este foarte important acest parteneriat.